Țineți-vă bine ciocurile! Am să-mi dovedesc curajul plonjând de pe stâncă! Richard, vrăbiuța crescută de berze, se întoarce. Azi e ziua cea mare! Am să dovedesc că am toate calitățile să conduc stolul spre casă. Bună, tată! Ce faci? Oare e pregătită să conducă stolul? Consiliul stolului a luat hotărârea. Richard Da! a trebuit să fie descalificat. Nu-i cinstit! Dar n-am nevoie de niciun stol. E gata de noi aventuri. Ce loc minunat! N-am mai văzut niciodată așa ceva. Salut! Voi cine sunteți? Păsări vagabonde. Oh. Trebuie să-mi aduceți marele juvaier mâine, înainte ca umbra turnului să ajungă la pavilion. Și când e asta? Chiar înainte de apus. Îmi spui mai multe despre juvaier? O să-ți arăt dacă poți ține pasul. Aici nu e teritoriul vostru. Îl putem învinge pe Zamano și vreau să vă ajut. E ultima noastră șansă. E timpul să ne luptăm. Luați juvaierele, luați-le! Suntem o echipă grozavă. Suntem o singură inimă, un singur suflet. Bărzoiul Richard se întoarce. Secretul marelui juvaier. Din 23 iunie în cinematografe.